Când suntem iubiți, simțim cum iubirea se așează în toate lucrurile care ne înconjoară. În orice nenorocire există și ceva beneficii. Afli care ți sunt prietenii. Încrederea este virtutea iubirii. Un bărbat e cu adevărat tare numai atunci când își mărturisește slăbiciunea. Cel mai mult greșim prin ceea ce lăsăm să fie greșit în mintea noastră. Cu vremea, meseria începe să semene cu căsătoria. Nu-i mai vezi altceva decât neplăcerile. Iubirea nu ascultă de nicio lege. Orice putere este făcută din răbdare și din timp. Dragostea și ura sunt sentimente care se alimentează reciproc, dar dintre cele două, ura are viața cea mai lungă. Dragostea e o poezie care sună bine, dar care n-are înțeles. O femeie cunoaște fața unui bărbat pe care îl iubește, la fel cum un marinar cunoaște marea. Cu cât judeci mai mult, cu atât iubești mai puțin. Cea mai mare fericire e să fii iubit, să fii înțeles. Oare nu toți am luat, mai mult sau mai puțin, dorințele noastre drept realități? Gloria este o băutură veninoasă care face bine numai dacă este luată în doze mici. Moartea ne omoară o singură dată, fricile în fiecare zi. Când oamenii nu pot să acuze nici pe tatăl, nici pe mama lor, îl învinuiesc pe Dumnezeu de necazurile ce le-au fost sortite. Afacerile se fac cu bani, nu cu sentimente. Nu-ți poți păstra credința, dragostea, toată ființa ta intimă, fără speranță. Soarta omului valorează cât și-o evaluează singur. De foarte multe ori, un bărbat se pierde pentru că a întâlnit fie o femeie care îl iubește prea mult, fie una care nu-l iubește deloc. Un singur ceas de dragoste poate face cât o viață întreagă. Marile povești de dragoste încep cu șampanie și se termină cu un ceai de plante.